Basme în limba română. Dansul zânelor. De mult, tare de mult, în regatul Cornwall, pe un deal numit Gamp, trăiau ființe magice, sau așa se zvonea. Bătrânii adesea povesteau despre cum în nopțile cu lună zânele dansau la sărbătorile lor, iar câțiva norocoși care din întâmplare le vedeau erau răsplătiți cu mici, dar consistente cadouri. Oh, wow! Vreau și eu să le văd dansând! Da, și eu! Ei bine, copiii, nu e atât de ușor. Se spune că numai dacă vor să le vezi, zânele sunt vizibile. Și ele apar când toți oamenii regatului dorm adânc, în toiul nopții. Sper că mă vor lăsa într-o zi să le văd. Acum să mergem la culcare, bine? Ei bine, ați auzit-o pe bunica. Dacă zânele vor să le vedeți, numai atunci sunt vizibile. Și dacă vă gândiți că ele îi lasă doar pe oamenii drăguți și buni să le vadă, vă înșelați. Căci, A, zânele acestea sunt departe de a fi un clișeu, iar B, ei, veți afla în curând. Când veni ziua următoare, un bătrân lacom a intrat în regatul Cornwall. Numele lui era George și auzise toate poveștile despre zâne. Scopul lui? Am auzit că zânele au splendide comori. Voi fura un sac plin la noapte, când vor fi ocupate cu dansul. Căci la noapte e lună plină. Mai bine dorm puțin ca să pot sta treaz toată noaptea. Și în acea noapte, cu lună plină, când liniștea domnea, s-a furișat spre Gamp. Când se apropia, auzea o muzică adorabilă care părea că vine din colină. Notele erau uneori lente și solemne, iar alteori rapide și vesele. Și atât de fascinantă era muzica, încât, fără să știe, începuse să bată din picior ritmul zânei. Ce? De ce n-am control asupra corpului meu? Apoi mâinile îi se mișcau, ca și cum era forțat de o putere nevăzută să se învârtă și să se rotească. Cu toate acestea, și-a recăpătat curând calmul. Trebuie să fiu atent. Brusc s-a auzit o trosnitură, o ușă s-a deschis din colină și în jur străluceau peste tot lumini colorate. De fiecare fir de iarbă erau agățate lămpi sclipitoare, iar fiecare copac și tufiș era iluminat cu stele. Wow! Din luminișul colinei mărșăluia o ceată de elfi, deschizând calea. Apoi s-a ivit un șir de zâne, muzicieni, cântând la felurite instrumente. Au fost urmate de trupe după trupe de soldați elfin, ducând steaguri fluturând. Uită-te la ei! Sunt atât de mici! Dacă mă deranjează, îi pot lesne ridica și îl bag în buzunar. Din colină continuau să vină grupuri de slujitori elfin, transportând ulcioare de argint și aur, pahare poleite cu diamante, rubine, smaralde și alte nestemate. Au urmat slujitori purtând platouri de aur și argint, cu ample înghețate, foietaje, bomboane și fructe sclipitoare. Apoi au așezat mese mici din fildeș minuțios sculptate, iar servitorii au organizat ospățul. Apoi, din colină se înghesuiau zeci de zâne drăguțe înaripate, în mantii fosforescente în diverse culori, precum curcubeul. Ce este acest miros? Mireasma miilor de flori abundase aerul, iar mulțimea zânelor a început să cânte o melodie senină și duioasă, precum clinchetul clopoțeilor de argint. Iată superba noapte, muzică lumină și magie, frumos soarele și zânele ciune, iată pe și cât cântau, au ieșit din colină regele zânelor și regina, aripile lor țesute schimbându-și culorile cu fiecare mișcare. Toți le-au făcut loc regelui și reginei, care și-au ocupat locurile. Iată superba noapte, muzică, lumină și magie, frumos farmec și înțelepciune, iată priveliștea superba. Să înceapă sărbătoarea!
Oh, da! Muzica s-a transformat într-una veselă și toți spiridușii, zânele și elfii au început să danseze. Așa splendid era spectacolul, George aproape uitase de ce era acolo și începuse să bată din picioare pe melodie, apoi a ieșit din transă. Trebuie să rămân concentrat. Acum a venit timpul meu. Toți sunt ocupați să se bucure. Dacă mă pot târâ, fără să fiu văzut, și trec de masa regelui zânelor, voi putea obține destul aur din colină cât să mă îmbogățesc pe viață. Și cu mintea lacomă pusă pe asta, s-a ghemuit și a început foarte încet să se strecoare spre ușa colinei de unde veniseră ființele magice. Dar nu văzuse că spiridușii înfășuraseră ațe fine în jurul corpului său, cât el se ascundea după copac și acum ei țineau capetele în mâini. Tremurând de lăcomie, bătrânul s-a strecurat din ce în ce mai aproape de ușă și cât se târa pe tronul regelui, își simți genunchii și brațele lipite de pământ. Un lacom, bătrânul! Vine aici, sperând să ne strige planul. Și cât muzica creștea și ființele magice dansau și se învârteau fără grijă, George s-a simțit brusc purtat de sute de mici spiriduși. Nu, dați-mi drumul! Zbrr! Auzea de parcă albina în zborii trecuseră pe lângă urechi și deodată simțea pe corp din cap până în picioare o senzație de înțepătură ca de ace și până să se dezmeticească, a fost aruncat pe spate cu brațele întinse, brațele și picioarele fiindu-i prinse de pământ cu lanțuri magice aurite. Nu! Dar nimeni nu-i auzea strigătele, toți dansând și cântând. Cântece din noapte, odată ce n-ai văzut, viața mai la fel. Un lacom, vine aici, sperând să ne strige planul. Un pas la dreapta, un pas la stânga, cântecele noastre ferice aduc veselie în aer. Un lacom, bătrânul, vine aici, sperând să ne strige planul. Și cât dansau, li s-au alăturat și regele și regina, ignorându-l pe George și lăsându-l în soarta lui. Zăcea acolo tremurând de frică și de teamă, un spiriduș stând pe nasul lui și rânjind. Dă-te de pe mine! Dar spiridușul se distra. Dansând pe melodie, a scos o sticluță cu miere și a turnat-o în gură lui George și îndată nu a mai putut vorbi. Departe, miros ziua! Departe, miros ziua! Departe, miros ziua! Departe, miros ziua! Și de parcă a fost un punct, armata de spirituși, zânele și elfii dansatori s-au oprit din ce făceau și s-au repezit în colină prin ușă, care s-a închis imediat și a dispărut de parcă n-ar fi fost niciodată acolo. Cât despre George, nu i-a mai văzut și era încântat. Cât soarele răsărea, el constata că era legat de pământ cu o pânză imensă, care era acoperită cu picături de rouă sclipitoare ca diamantele în lumina soarelui. S-a scuturat și s-a ridicat. Ud, rece și rușinat, s-a întors acasă. Și poți fi sigur că n-a mai încercat vreodată să fure cumoara zânelor. Cât despre zâne, ei bine, încă ies în nopțile cu lună plină și dansează după pofta inimii. Și dacă ești norocos, s-ar putea să le vezi, dar asigură-te că intențiile tale nu-s rele.